Pentru a pregăti tocana de legume cu orez pentru iarnă, avem nevoie de 1,5 kg de morcovi, 3 kg de ardei, eu am aici ardei capia, eu am curățat și tăiat legumele dinainte, 2 kg de ceapă, ceapa am opărit-o puțin pentru că în acest fel nu vă va arde pe piept tocana. Dacă ați văzut și rețeta de zacuscă, la fel am procedat și acolo cu ceapa. 200 de grame de orez, l-am fiert orezul după ce l-am cântărit. 800 de grame de pastă de roșii, 2 linguri de zahăr, sare, foi de dafin, piper și 500 ml de ulei. Toc toate legumele cu un robot de bucătărie. Încep cu ceapa. Toc la robot și morcovul. Puteți toca legumele și la mână sau le puteți trece prin mașina de tocat carne. Toc și ardeiul. Am pus o cratiță pe foc și pun uleiul. L-a încins. Uleiul s-a încins. Acum adaug ceapa. Și călesc ceapa până devine sticloasă. Adaug și puțină sare. Nu foarte multă, pentru că vom da gust la final. Și adaug și piperul. Și călesc bine ceapa. Am călit ceapa. Iar acum voi adăuga și morcovul. Și călesc ceapa și morcovul cam pentru 10-15 minute. Am călit bine și morcovul cu ceapa. Iar acum voi adăuga ardeiul. Amestec bine. Și las și ardeiul să se călească cu morcovul și ceapa pentru alte 20 de minute. Acum voi adăuga orezul. Orezul, după cum v-am spus, l-am fiert înainte. Am aici 200 de grame de orez cântărit înainte de fierbere. Și încorporez și orezul în tocană. Las și orezul să prindă gust de la legume cam pentru 5-10 minute. Amestec continuu în tocană pentru că tinde să se prindă. Adaug și bulionul, puteți adăuga și roșii sau suc de roșii, doar că va trebui să fierbeți puțin mai mult tocana. Adaug foile de dafin, sarea, sarea adăugați după gust și zahărul, amestec bine. Și mai las tocana să fiarbă cam pentru 10 minute. Tocana este gata. Acum o să o las deoparte pentru câteva minute, maxim 30 de minute. Și o să o pun în borcane. Pun tocana de legume în borcane. Borcanele le-am spălat și le-am șters înainte. Eu pun tocana încă fierbinte. V-am spus că o las să se răcorească până la 30 de minute.
și continui în acest fel până când voi termina toată tocana. Pun și capacele, înfiletez bine. Și sterilizez borcanele. Aceasta este rețeta de tocan de legume cu orez pentru iarnă. Eu sper să o încercați și voi și, bineînțeles, să vă placă. Dacă ați încercat-o, îmi puteți scrie în comentarii ce părere aveți, iar dacă aveți întrebări, vă răspund cu mare drag. Eu vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine și ne vedem data viitoare cu o nouă rețetă. Pa, pa!